Despre Augustus cel Puternic, că reușea să despice o potcoavă de cal doar cu mâinile goale. Acest oraș a fost bombardat aproape în totalitate în al doilea război mondial. La curtea acestui rege era un joc ce presupunea eliberarea unor animale sălbatice. Bine ați venit la noul nostru vlog, Marca! Passport Pair. Astăzi vom începe călătoria noastră în Dresda Și periplul nostru în Saxonia de o săptămână. Sper să vă placă pentru că vom vizita câteva orășele foarte interesante din această zonă și din câte vedeți în spatele nostru, deja Dresda se anunță a fi un oraș splendid. promițător chiar. Stați aproape pentru că urmează un vlog foarte interesant. Și nu uitați like, share, subscribe. Ne aflăm în parcul Zvingărului din Dresda. Despre Zvingăr o să vă spun mai multe detalii Marius atunci când o să intrăm în curtea principală pe care o putem vizita fără niciun cost și care aparține arhitecturii baroce. Nu ți se pare că are o culoare ciudată acum? Foarte ciudată. Da, cred că e un sol mulos aici, ne aflăm foarte aproape de Elba. Dar mi se pare de-a dreptul interesant și fauna locală, dacă te uiți. Astea cred că sunt niște rațe mandarini. Acest loc a luat practic naștere din vanitatea unui personaj, aș putea spune un personaj care a pus pe hartă acest oraș. E vorba despre Augustus cel Puternic. Zic vanitate pentru că decizia a fost luată în momentul în care a revenit în Dresda după o vizită în Franța, undeva la sfârșitul secolului XVII. În momentul respectiv, după vizita la curtea regelui Ludovic al XIV-lea, s-a decis la întoarcerea la Dresda să construiască acest loc. Și da, puțin mai târziu o să vă explic și din ce motiv e numit Augustus cel Puternic. Unul dintre motive este unul de-a dreptul șocant pentru secolul nostru și are legătură cu, da, aș putea spune, violența față de animale. O să vă explic în detaliu de ce, în momentul în care o să ajungem în curtea interioară a acestui palat. Dresda, cel de-al patrulea oraș ca suprafață din Germania și al 12-lea din punct de vedere al numărului de locuitori. O să vi se pare puțin ciudat, dar este considerat Silicon Valley sau Silicon Saxony, îi se mai spune. Sunt și chiar am trecut pe lângă, cred că unul dintre centrele principale ale dezvoltatorii de software SAP. Orașul provine din slavonul Dresdi, care înseamnă lemn sau locuitori ai pădurii. În această zonă, încă de la începuturile localității, zona a fost ocupată de către triburi ale populației slavone, să zic așa. Orașul inițial a fost dezvoltat pe ambele maluri ale Elbei. Noi ne aflăm în momentul de față pe partea sudică a Elbei și efectiv localitatea de care vorbeam puțin mai devreme, cea care a fost formată de către slavi, de către un popor al slavilor, avea această denumire, Dresdi. Din nefericire, nu se știe cu exactitate cealaltă localitate de pe malul nordic al Elbei ce denumire a avut, dar în momentul de față, după cum observăm, rezultatul este unul fericit. Și este foarte impresionant, mai ales datorită faptului că acest oraș a fost bombardat aproape în totalitate în al doilea război mondial, în 45, și reconstruit după reunificarea Germaniei. Dacă n-ai citit această informație, nu ți-ai dat seama, pentru că aseară când am făcut plimbarea în centrul vechi, clădirile arătau foarte bine și dacă nu știam asta dinainte, nu ne-am fi dat seama. Exact. Reconstrucția acestui oraș a fost atât de bine realizată că până și patina timpului a fost redată. Cred că nu degeaba îi se spune cutia cu bijuterii. Da, orașului Dresda. Orașului, da, pentru că efectiv arhitectura mă impresionează.
Ce mi se pare interesant și nu știu dacă ai observat, ieri când am ajuns a fost chiar ziua reunificării în Germania și eu mă așteptam ca lucruri, cei drept am ajuns în a doua parte a zilei și mă așteptam ca restaurante sau inclusiv la gară să fie, sau magazine să fie închise. Având alte experiențe cu Germania și cu Austria, dar surprinzător erau destul de multe locuri deschise și foarte mulți germani care se bucurau de această zi și asta voiam să zic că în Dresda sunt foarte mulți turiști germani comparativ cu alte orașe în care am mai fost. Marius, dacă nu, așa este, dar trebuie să ținem cont de faptul că totuși această separație est-vest, noi ne aflăm în momentul de față în zona fostei Republici Democratice Germane. Da. Deci, practic, este zona care a avut o influență și sovietică, din păcate. Și tocmai în acest motiv consider că e foarte posibil ca, să zic, tabieturile sau modul de viață a oamenilor să difere. Adică ceea ce vedem aici în estul Germaniei față de ceea ce vom vedea în vest. Și asta trebuie să vedem, că încă nu am fost. E doar o ipoteză, să vedem încă ce se întâmplă. Încă nu am fost în vest, noi în Germania am mai fost doar la Berlin, cred că a fost printre primele noastre călătorii. Dar mi se pare asta, voiam să zic că mi se pare foarte interesant că sunt mai mulți turiști germani decât turiști străini, ceea ce într-adevăr denotă un interes pentru țara lor și pentru acest oraș care, din câte puteți să vedeți acum, este absolut superb. Siguranța, am început să deschidem cutia cu bijuterii și acum deja începem să alegem, fie inele, fie diademe, vom vedea. Da. Dar cu siguranță începutul se anunță a fi promițător. Ne aflăm poate în cel mai cunoscut loc al Zwingerului, Fântâna Nimfelor. Și din câte puteți vedea, am prins acest loc gol. Am putea considera că ăsta este diamantul cutiei cu bijuterii? Probabil, da. Este într-adevăr impresionant. Sau coroana? Seamănă mai mult cu o coroană. Am menționat puțin mai devreme despre Augustus cel Puternic. Cel Puternic, ați putea spune? Da. Sunt cel puțin două motive care stau la baza acestui atribut. Unul dintre ele este unul de-a dreptul șocant. Unul dintre ele este de-a dreptul șocant pentru că presupune violența față de animale, ceea ce este absolut inacceptabil în acest secol. Acum rămâne să decideți voi cât este realitate și cât este legendă. Se spune despre Augustus cel Puternic că reușea să despice o potcoavă de cal doar cu mâinile goale. Iar al doilea motiv ține de violența asupra animalelor. La momentul respectiv, foarte popular la curtea acestui rege, era un joc ce presupunea eliberarea unor animale sălbatice, vulpea de obicei, într-o zonă special amenajată cu mai multe benzi de pânză pe jos. La capetele acestor benzi de pânză stăteau doi oameni, iar când aceste animale treceau deasupra acelor benzi de pânză, pur și simplu întindeau banda respectivă și aruncau animalele în aer. Era considerat câștigător cel care arunca cel mai sus. Vulpea sau orice alt animal sălbatic era prins în această distracție, aș putea spune. Da, evident, câștigătorul era considerat cel care arunca animalul respectiv cel mai sus. Vă imaginați că rezultatul acestui joc nu era unul de-a dreptul plăcut? Animalele respective cel mai adesea mureau în chinuri. Și tocmai în acest motiv, ca să-și dovedească puterea, a provocat doi dintre cei mai vânjoși curteni să stea la capătul acestei benzi, iar Augustus cel Puternic a reușit să înalțe cel mai sus vulpea doar cu un singur deget din celălalt capăt al benzii de pânză ce era.
Să spunem că acest joc nu era lipsit de pericole, pentru că au fost înregistrate cazuri când mai ales pisicile sălbatice reușeau să contraatace și efectiv cei care se distrau se alegeau fie cu o mușcătură zdravănă din partea pisicilor sălbatice, fie cu gherele înfipte nu știu, în fața sau pe corp, pe corpul persoanei respective. Da, asta era un fel de revanșă, aș putea spune, asupra acestei modalități crude de a se distra. Da. Suntem în fața unui alt obiectiv principal din Dresda, în română Procesiunea Prinților, care înfățișează familia cea mai importantă din Dresda de la începutul secolului al X-lea până la începutul, cred că, secolului al XIX-lea, dinastia Wetin. Pe mural sunt înfățișați 35 dintre cei mai importanți bărbați ai acestei familii care au avut poziții importante în Saxonia în acea perioadă. Iar lucrul care m-a făcut pe mine să pun acest obiectiv pe lista noastră de lucruri de văzut în Dresda este faptul că seamănă cu azuleioșurile din Portugalia și m-a dus cu gândul la această locație care nouă ne-a plăcut foarte mult. Suntem pe terasa lui Brul sau balconul Europei. Este o terasă pe malul Elbei, chiar în afara vechii cetăți a Dresdei, și din câte puteți vedea avem o priveliște către Palatul Rezidențial, opera în partea din față și o perspectivă foarte frumoasă asupra râului Elba. După atâta umblat astăzi prin oraș, ne-am decis să facem o pauză de dulce și am venit la una dintre cafenelele și restaurantele de aproape de Frauenkirche, catedrala principală din oraș, care am văzut că era recomandată pe mai multe bloguri și eu mi-am luat specialitatea casei, iar Marius și-a luat un tort cu mango. Și evident ceva cald de băut, pentru că afară este destul de frig. Dar hai să vedem ce ne-am luat aici. Da, vreau să menționez doar că toată ziua astăzi un singur lucru am auzit de la Miruna, că este frig la mâini. Da. Și cu prima ocazie o să încercăm să găsim un magazin în care să-i achiziționăm acest accesoriu de nelipsit pe vremea de acum. Și pentru că Miruna a menționat Frauenkirche puțin mai devreme, iată câteva aspecte interesante despre această catedrală. Datează încă din secolul al XI-lea, iar pe parcursul secolelor a fost martoră a mai multor evenimente importante, printre care și Reforma protestantă din secolul al XVI-lea. A fost gazda mai multor personalități marcante din lumea culturală și artistică germană, precum Goethe și Wagner. În 45, atunci când orașul a fost bombardat aproape în totalitate, catedrala a fost distrusă complet. Timp de peste 4 decenii, Frauenkirche a fost lăsată în ruină, pentru că abia în anii 90 să înceapă reconstrucția ei, redevenind unul dintre punctele de atracție ale orașului.